atunci când am făcut muzica aia. Am vrut să vă fac să râd, dar am primit o vizionare și văd că nu se ține. Tot dacă fac un sport, adică nu-mi dau like, dar cineva, am o vizionare, dar nu mi-a dat like, a văzut o vizionare, cred că a început să râdă, da, uita să dea like. Și nu mai știe cum să mă caute, mi-a uitat numele și asta e tot. Că scrie mereu Filip, ce, nu mă știe numea. Eu sunt Filip Dincă Teodor. Și o să facem o muzică, aia vreau să fac de glumă pentru voi. Probabil că nu o să mai fac așa, dar mi-a părut bine să fac asta. Dar nu zic ce să fac eu. E bune. Dar îmi trebuie o muzică tare. O să găsesc pe YouTube și eu să cânt cu ea. Dar nu pe model. Nu pe YouTube, o să fac o muzică. Asta a fost de râs. I-am spus să plece, că nu vreau muzică. Vreau să fac lumea de glumă. Dar cred că unii n-au râs. Unii au văzut și atât au plecat. Și s-au uitat la... Știți? Da, ați ghicit. Sunt un colcanar. Din Creatorul României sunt cel mai bun. Da. Și... De ce de pericurici? Adică... Ce faci? Adică... Să nu dai în tabletă. Și videoclipele astea... Videoclipele astea o să-l facem cu Matias! Dragos! El e Matias. Vino mai așa. Nu așa cu capul, vino și tu. Noi suntem amici. Acabat! Nu poate să vorbească, e prea mic, are 3 ani. Pe 26 decembrie am plinit. Nu-i așa, Matias? Da, bă! Da, bă! Așa. Și episoadele o să le facem cu muzici. Și o să facem și episoade vorbite. Episoade! Episoade și vorbite. Episoade! Să închidem episodul. Puțin, că nu o să închidem. O să mă uit la lumină, că ne vedeți. Gata. Bă, nu mai scuipa lumea. Nu mai scuipa lumea. Că te bat. Scuipă-mă pe mine, nu pasă. Bă, mai scuipat? O să încheiem, la revedere. O zi bună. Cred că v-a plăcut episodul, la revedere.